Bun, de salutare lumea. Eu sunt Xmogar Flodin și astăzi facem episod de Skype PvP pe cum se numea mult serverul? help.minecraft.romania.ro, așa. Și da, hai să fucking începem. Suntem alături de... Stai un pic, cum se numea? Nici asta nu mai știu cum se numea. Ciocli Banana, adică Răzvi, rog. Care sunt în clan. Fac logic. Și o să încercăm să-i bacem. Pentru că talent. Nab. Hai, du-te acolo. Va vine aici. Learn to play head. Ok, dacă vrei tu bătaie, ok. Da, să-ți dau easy, copile. Hai, băi. Cât de bătaie mai vrei, Nabo. What the fuck? Da, și sunt tare răgușier. Cum se teleportează, cred că o să moară. What the fuck, cred că o să mor și eu. Da. Și vreau să fac și o promovare la serverul ăsta. Mă rog, da. Am uitat de la o chestie pe Skype și da. Și bam. Da, filmează? Da, filmează bine. Nu? Și mai bine? Da, filmează bine. Sper să nu uitați să apăsați butonul de like. Deci dacă vă întrebați de ce mi se și așa de bine, este pentru că am PC-ul nou și am GTX 960 care își face extrem de bine treaba, jur. Deci rup pe GTX-ul ăsta. Filmez în 200 de FPS-uri, what the fuck? Și pe setările la maxim, deci vedeți-vă. Da. Mai încolo o să facem un episod de Skype PvP pe... Nu Skype PvP, what the fuck? De Survival Games pe PSG, da. Skywars, dar pe ce server? Pe ce server? Ok. O să facem episod de Skywars. Și da. Tot alături de Răzi. Păi da, premiu. Nu vreau, nu am premiu. Vreau să se... Da, și am contul meu. Am skin șmecher de panda sau ce e ăsta. Bă, nu mai da. Da. Te bat, te bat, te bat. Miau. Așa, bun, gata, prea mult. O să mai facem câteva minute. Dar aici e cam plictisitor pentru că nu vine nimeni. Băi, cuțurău. Cică hacker, what the fuck? După mergem, bă, nu mai da. După mergem pe MCG să facem, să filmez o fază pentru top 5 skills of the week. Plus. După ce filmăm Skywars-ul. Păi da, atunci. Câtă viață mai ai? Ai
Aici e ping nașpa. Știai? Ah. Ai și eu la fel pe 1.7. Dar tot, nu poți da la depărtare. Și nașpa. Trebuie să te apropii așa, atât, uite. Stai mă, stai acolo, mai da. Uite, de aici, bă, stai acolo. Gata, stai cu minte, nu mai da. Gata. Deci, de aici nu pot să ating. De aici pot să ating. 1, 2, 3. 3 blocuri, what the fuck. Uite, dă-i. Încearcă să dai de acolo. Uite, de exemplu, eu fug, uite, fug. Vino. Uite, e aproape de mine, dar nu știu, e ciudat, mă rog. Cât mai continuăm episodul, că, nu știu, e destul de plictisitor, nu? Ok, deci, cam atât cu acest episod. Eu am fost Xmogar Fordoin. Știu că nu prea v-a plăcut episodul pentru că a fost cam scurt, dar pe data viitoare.